moldfootball.com. Самые свежие новости молдавского футбола на главном футбольном сайте страны. Cec pe partea dreaptă, centrează Gorcea pentru Radu Catan. Catan în continuare, gol! Gol Zimbru, bucurie mare pentru cei circa 3000 de spectatori veniți pe stadionul Zimbru din capitală, acolo unde galben-verzi reușesc să deschidă în sfârșit scorul în fața unei formații semiprofesioniste, ca să nu dau alte calificative. Așa este, Oleg Mola este autorul golului, jucătorul cel mai activ din lotul galben-verzilor, a fost omul potrivit la locul potrivit, preluând cu cap miraculos. Același lucru s-a întâmplat și în primul meci din deplasare, acolo unde capitanul echipei galben-verzilor și-a salvat coechipierii de multe situații dificile. Un atac al zimbrilor cu un șut, gol! Șut a prins Oleg Mola. Extraordinară execuție atacantului celor de la Zimbru. 2-0 pentru Zimbru și eu cred că fiesta începe pentru o formație a chișinăuiană descătușată. Probabil cu mai multă încredere vor aborda partida în continuare. Așa este, nedumeriți jucătorii echipei oaspete nu își pot reveni după aceste două goluri marcate în decurs de doar 2 minute de Oleg Mola. Un rezultat care, se recunoaștem, arată. Evită linia mediană în totalitate elevii lui Neville Paul. Este conștient de faptul că au probleme. Să vedem însă această ocazie. Gol pentru Bangor City. Extraordinară pătrunderea lui Mark Smith, care iată că reușește în cele din urmă să marcheze la poarta celor de la Zim. Au meritat, zic eu, Bangor City să înscrie. Este 2-1 și jocul este relansat, stimați prieteni. Care iată că reușește în cele din urmă să marcheze la poarta celor de la Zim. Noi credem că fidelitatea merită recompensa. Acum Bemol își răsplătește toți clienții fideli. Pentru cel puțin 75 litri alimentați lunar, mașina ta primește bonus de combustibil. În plus, îți spălă mașina gratuit la 120 litri. Vino în orice stație Bemol și ia-ți cardul tău de fidelitate. Bemol, calitatea care te mișcă.